Dragostea care schimbă lumea. Emisiune despre oameni și organizații implicate în folosul comunității. Bun găsit, sunteți la Implicat, locul în care ne întâlnim cu oameni și organizații care ajută și o fac într-un mod profesionist. Invitata de astăzi crede cu tărie că voluntariatul și empatia se învață și se dezvoltă ajutând oamenii. De aceea a renunțat la cariera ei și a ales să antreneze în copii și părinți abilități care nu se învață la școală și care sunt esențiale în viață. O salut pe Simona Podaru, președintele Asociației Părinte Implicat. Bine ai venit, Simona! Bine v-am găsit! Simona, mă bucur foarte mult să te am în emisiune. Ești foarte activă pe grupul de servicii sociale, ești o persoană implicată, dinamică, plină de pasiune și abia aștept să ne împărtășești ceea ce este pe sufletul tău. Mulțumesc frumos pentru invitație, apreciez. Ce să vă zic despre mine, așa e? Noi știm despre tine că ești trainer de programe de leadership, ești facilitator de ateliere pentru copii și adolescenți, ești soție și mama doi băieți, 12 și 14 ani, ai studiat mult și ai avut diferite poziții și joburi în companii. Ce lipsește prezentării mele? Nu lipsește nimic. Sunt un om cu mai multe roluri și încerc cât pot de bine să echilibrez aceste roluri și să profit de fiecare zi și să mă bucur de oameni și de fapte bune împreună, să colaborăm cu alte asociații, alte case, centre. Ce ai făcut înainte de a fonda Asociația Părinte Implicat? Am venit în Timișoara la facultate, am terminat Facultatea de Științe Economice, apoi un master în expertiză contabilă și evaluări. Am lucrat din timpul facultății, am fost ghid turistic. Apoi m-am angajat în companie multinațională, am lucrat în domeniul de achiziții, acolo am crescut încet, încet, pe diferite poziții, am condus o echipă și în ultimii ani acolo am fost trainer intern și cumva am prins dragul de a ține cursuri, am ținut colegilor, ingineri, project manager, din diferite locații. Și acum 7 ani am decis să fac o schimbare și am renunțat la compania multinațională și am schimbat, m-am dus în zona de training și am avut timp pentru familie și pentru voluntariat mai mult. Voluntariat fac din liceu, dar mai mult din facultate. Încet, încet, în funcție de perioadă, cât s-a putut și cât am reușit să mă implic, e cumva o constantă a vieții mele și mi-aduce multă bucurie și... Constantă. Când a început voluntariat? Când ai început să faci voluntariat? Dacă se poate numi așa, în liceu, în clasa 9, diriginta ne-a dus la o casă de copii să îi ajutăm să facem teme cu ei. M-am atașat foarte repede... de copii, abia așteptam să merg acolo și așa am început. La facultate am căutat în Timișoara organizații, am început să fac mărțișoare, felicitări și cât știam eu, apoi la lucru ne-am strâns mai mulți colegi, la început puțini, apoi din ce în ce mai mulți, am avut o inițiativă pro bono și strângeam bani, apoi bonurile de masă, lunar, mergeam, ajutam câteva familii și în timp am văzut progresul, ne-am implicat și ne-am dat seama că suntem pe drumul cel bun. De pe vremea respectivă visam să-mi deschid o asociație. Asta era cumva așa un vis îndepărtat. Pro bono, unde erai când ai început cu această inițiativă pro bono? Am lucrat în Siemens Video și Continental. Cumva, aceeași companie, dar a fost preluată de diverse alte companii mamă. Așa, deci ai lucrat 15 ani într-o multinațională apreciată. Ai avut siguranță, poziție, recunoaștere. Sunt convinsă că și recompensa au fost pe măsură. De ce ai simțit nevoia să faci o schimbare și să pleci
într-un domeniu atât de neprofitabil, dar în care se investește așa de mult sufletește? Mi-a fost greu, mi-a luat cam 2 ani să mă hotărăsc, să fac schimbarea. O conta foarte mult sprijinul soțului și a familiei extinse. Aveam copii mici și nu aveam suficient timp pentru ei. Eram obosită, ajungeam acasă cumva stoarsă de energie și copiii aveau nevoie de mine. Și mi-am dat seama că nu vreau să continui în felul ăsta și că am nevoie de un alt tip de job. Am nevoie de un job care să-mi permită o altă flexibilitate și să mă pot ocupa și de familie. Și pe visam să am timp și mai mult și de voluntariat, da. Atunci când erai în multinațională și aveai acea cameră de bagaje în care strângeai cu colegii tăi, ce simțeai în momentul în care, sau cum ți-a venit ideea să iei inițiativa asta și să găsești oameni care au nevoie și la care să le faci această bucurie? Era o constanță, o regularitate în ceea ce făceai? Da. Constant strângeam lunar, o veni firesc în timp, nu a fost ceva premeditat și ceva gândit cap-coadă ca o strategie, ci o veni firesc, cu cât ajutam câteva familii, apoi au urmat și altele, aflam de altcineva, deci cumva un coleg venea și spunea, uite, în satul meu este cineva care are nevoie de sprijin, altcineva spunea la biserică, la mine avem o familie, o mamă singură, așa mai departe, și cumva așa încercam să ne implicăm cât puteam noi în vremea respectivă. Firesc, asta înseamnă că undeva în inima ta era această sensibilitate, această pasiune pentru oameni. Este ceva din copilăria ta sau de unde ți se trage această pasiune și atracție pentru a ajuta? Da, așa am fost crescută, sunt norocoasă. Bunicii mei m-au crescut în acest spirit și părinții. Bunica spunea că din ce dai nu o să sărăcești niciodată, dă ceva din tot ce ai, și mă trimitea copil fiind cu sufertașul de mâncare la vecinii singuri sau bolnavi, și cumva ăsta e modelul ce l-am văzut acasă. Și am simțit bucurie de atunci, nu înțelegeam eu copil fiind ce înseamnă asta, numai că modelul primit de la ei o contat și am clădit pe el. Ce mesaj important de viață ți-a oferit bunica ta? Da, da. Cât drag și admirație pentru asemenea valori. Și iată-te ajunsă mamă, cu copiii tăi, cu copiii prietenilor tăi, ai început să faci acte de binefacere către oamenii din jurul tău. Care au fost pașii prin care ai trecut ca să fondezi Asociația Părinte Implicat? Am continuat voluntariatul încet, încet, am implicat copiii, proprii mei copii și ai prietenilor în acțiuni de voluntariat, mergând și eu cu prietenii mei la diferite familii și foști colegi, cumva grupul s-a mărit din ce în ce mai mult și am văzut beneficiile în copiii mei și în ai prietenilor, ducându-i la centre de zi, case de copii, case de bătrâni, dăruind din jucăriile lor, din cărți, din haine, și dar ducându-i acolo efectiv să vadă. Și am văzut că e o schimbare în bine și că le este benefic, și mi-am dat seama că, da, asta e direcția. Și cumva am numit acest grup Micii Voluntari și încet, încet s-au mărit. Înainte de pandemie erau 152 de copii între 4 și 18 ani. Atunci am numărat, acum nu mai știu exact numărul, undeva la 300 de copii. Și fac voluntariat atunci când poate fiecare, cum poate. Este la alegerea fiecăruia în ce acțiune se implică și cât de des. Micii Voluntari a devenit și unul din proiectele tale principale de la asociație. Deci 300 de copii aduni și fiecare ritmul lui și în funcție de disponibilitate este voluntar. Ce fac copiii voluntari? Copiii mei voluntari merg în centre de zi, fac teme cu copiii de acolo, se joacă cu ei în curte, mergem în excursii, mergem la case de bătrâni, citim povești și poezii, mergem în sate, facem acțiuni de ecologizare.
multe, efectiv încearcă fiecare cu abilitățile lui să se implice și au mers și la diferite școli, au făcut ateliere. Acum de 1 iunie este festival de cu ateliere în parc. La Lotata au fost 25 de copii voluntari care au făcut ateliere pentru copii și părinții ce au venit în parc. Spuneai că ai văzut schimbarea în copiii tăi personal și în copiii din proiectul tău, Mici Voluntari. Care sunt câteva schimbări, câteva beneficii pe care le are un copil, un elev care se implică în voluntariat? Consider că empatia este principala, să zicem așa, abilitate care s-o dezvolta și se vede, e vizibil, sunt atenți, sunt sensibili, sunt emotivi, dornici să ajute, bucuroși, au energie și cumva se implică. Am făcut pentru că ei își doreau foarte tare să câștige bani, să putem ajuta mai mult și am participat cu ei la diverse târguri. Am început un proiect Mici Antreprenori pentru a învăța să facă rost de bani, să putem apoi să îi donăm și să mergem spre cauze. Deci cumva firesc, m-am luat după ei. Copiii sunt minunați și ei așa îți trimit ce au nevoie și îți zic și sunt deschiși și da, comunică ușor, vorbesc fain în public, nu au nicio frică de a se exprima, își spun părerea, dar într-un mod cald și frumos. Sunt copii foarte faini. Bine, meritul este al părinților în primul rând, eu pun acolo părticică și eu cu partea de voluntariat. Aș spune că este și al tău, într-o măsură, dar da, toată lumea care contribuie la devenirea lor are un merit. Cred că sunt și mai fericiți, îi ajută la starea lor de bine, să dăruind din ceea ce au, din ceea ce sunt, să aibă și o stare sufletească mai bună, mai recunoscători? Așa zic eu și cumva mi-am dat seama că nu își doresc numai, nu știu, ultimul Hanorac sau Adidas Nike sau chestii ce le văd, poate sau iPhone, ce le văd în jur, ci sunt mai echilibrați în a-și dori lucruri materiale și sunt dornici să ajute și să facă bine. Și recunoscători pentru că avem de toate, suntem bogați. Cu siguranță, vizitându-i pe cei defavorizați, cea mai bună cale să vedem ceea ce avem și să fim mai puțin focalizați pe ceea ce ne dorim. Care sunt alte proiecte pe care le ai la organizație? Unul dintre proiectele foarte dragi mie este hashtag Citesc. Proiectul are mai multe subproiecte. Sunt cluburile de lectură lunare pentru copii. Am două grupe, clase primare și gimnaziu și liceu, la librăria La Două Bufnițe. Am clubul de lectură pentru părinți, adulți, la Biblioteca de Artă de la Bastion Lunar. Mai am aceste subproiecte, citim împreună în natură, pe pături de picnic, în diferite parcuri din oraș, în perioada ce ne permite primăvară, vară, toamnă. Avem, citim împreună în case de bătrâni și centre de zi, case de copii și ateliere de stimulare a lecturii în școli, la școală altfel. Le place la copii să citească? Că stăm destul de rău la statistic vorbind în clasamentul legat de cât de mult citim. Da, nu sunt foarte mulți, dar eu reușesc să-i găsesc și să-i stimulez. Acest club de lectură l-am făcut pentru copii care n-au chef să citească și cumva cei care oricum citesc de acasă și sunt super dornici. Deci, club de lectură pentru copii la care nu le place să citească. Da, chestia da, da. Este foarte tare. Da, și feedback-ul de la părinți este absolut impresionant. Am copii care au venit prima oară la clubul de lectură, nu citeau nimic și mai citesc 9 cărți pe lună și părinții zic, dar nu mai știu cum să-l opresc, că nu mai vrea să se culce și așa mai departe, foarte fain. Au o energie extraordinară și cumva doar redirecționați într-o...
Povestește-mi puțin ce se întâmplă la un club de lectură, cam câți copii vin la o întâlnire și ce se întâmplă efectiv la una din aceste întâlniri. La clubul de lectură pentru copii am început acum aproape 2 ani cu 5 copii, ai mei și ai prietenilor, și acum sunt undeva la 40-45 pe tură. Copiii vin, fiecare câte o carte sau mai multe, câte o citit în luna respectivă, se prezintă ei și prezintă cartea fără final, pentru a nu da spoiler celorlalți copii și a încuraja să citească, și prezintă cartea. Contez foarte mult pe zona de vorbit în public, de sinteză, de cum prezinți, cum vinzi acea carte pentru a fi atractivă altor copii. Și pe rând stăm așa într-un oval mare pe scaune și vorbim pe rând și ne prezentăm noi și cărțile. La final are loc o tombolă cu premii și probabil că asta este prima chestie ce atrage la început pe copii sau cei care n-au chef să citească, sunt atrași de partea de recompensă, premii, pentru că au prezentat și au venit și așa mai departe, și încerc să... Deci este mai mult decât un club de lectură, pentru că ei acolo antrenează și abilități de a vorbi în public, de a sintetiza ceea ce spun și se descurcă, le place să... Da, cu răbdare, sunt progrese, sunt copii timizi care la început abia vorbeau și erau așa plini de emoții, și de la lună la lună se vede progresul și sunt foarte fain. Asta mă bucură mult, să-i văd cum cresc, cu răbdare, încet. Cum îi recrutezi? Ai 300 de copii la Micii Voluntari, ai, uite, 40-45 de copii pe întâlnire la clubul de lectură. Unde îi găsești pe copii și cum îi atragi spre tine? Venit firesc, am pe pagina de Facebook Părinte Implicat, cumva dintre foștii colegi, prieteni, oamenii care au participat la cursurile mele în trecut, lumea mică, și o recomandam mai departe, apoi de la un atelier la școală, la școala altfel sau școala verde, un cadru didactic, au venit cu câțiva copii și așa, încet, încet, organic, nu peste noapte, ci în timp, în an de zile s-au adunat oamenii, și voluntarii la fel, se adună încet. Ei spun prietenilor lor, se recomandă, zic, hai, mai vin cu un coleg, mai vin cu un prieten, și așa, încet, încet încep să se adune. Știu că ții cursuri în școli, în organizații pentru tineri și adolescenți, pentru copii și adolescenți. Ce fel de cursuri ții și care este participarea? Sunt interesați copiii? Țin câteva tipuri de cursuri, educație financiară și antreprenorială. La școală, altfel, pentru asta mă lupt așa cam de 6-7 ani. Nu este mare interes pentru zona asta, dar eu încă sper și încă construiesc acolo. Ateliere despre bullying și partea de dezvoltare abilități pentru viață viitor. Am 10 module de ateliere și cumva în funcție de vârstă și de preocupări merg și susțin. Am creat și 2 jocuri. Unul este Detectivi Urbani, l-am gândit pentru deschidere Timișoara, capitală culturală, pe a explora orașul și a învăța despre Timișoara în joc, cu ajutorul oamenilor de pe stradă și lucrând în echipă. Și l-am dezvoltat încet, încet, cu provocări pe diferite vârste. Și Treasure Hunt pe diferite, să ziceți, tematici, cum a fost școala verde, sau în funcție de vârsta copiilor sau ziua de naștere a cuiva, adaptez jocul. Spre exemplu, la cursul despre antreprenoriat, ai mers cu copiii în vreo companie, asculți povești ale oamenilor care au reușit, care au trecut și prin eșecuri și prin realizări. Cam cum se desfășoară un astfel de curs? Cursurile sunt practice și tot timpul mi-am dorit să fie așa. Mergem de fiecare dată, vizităm o altă afacere.
discutăm cu managerul afacerii pentru a descoperi și partea din spate. Adică copiii trebuie să înțeleagă că o afacere nu înseamnă numai mulți bani și managerul stă numai în concedii și că are o mașină faină și plin de bani. Partea care se vede. Da, ci este foarte multă muncă în spate și asta subliniem. Câte ore muncește, ce studii are, cum a făcut, ce-a greșit, când o schimbat, ce fel de afacere a făcut înainte, cum de-au avut curajul, cum și-au găsit numele firmei, cum își găsește colaboratorii, angajații, ce e fain și ce e greu în afacerea respectivă. Și am fost și la afaceri mici, mijlocii și mari, am fost la afaceri de familie, francize, multinaționale și tot așa încerc să le ofer copiilor mai multe perspective pentru a ști mai departe când vor fi la vârsta adultă să poată să aleagă mai conștient. Dacă este vreo școală sau vreo clasă care ar dori să aibă un astfel de curs, ce înseamnă, ca și costuri, cum vinzi aceste produse? Depinde de durată, depinde de subiect și depinde de materialele folosite. Atelierele ce le susțin au în spate materiale, copiii primesc tot felul de chestii pentru că nu cred că e atât de eficiente dacă nu folosesc aceste materiale. Și atunci tot felul de carnețele, borcane, pliante, foi mari de flipchart, ei lucrează în echipe și mai departe. Și este nevoie de partea de materiale. Categoric, da. La educație financiară avem jocuri cu bani și depinde foarte mult de durată, dacă este o oră, dacă este două ore, patru ore, la școală, altfel sunt și ateliere care durează mai mult. Depinde foarte mult de specific și de materiale, în primul rând materiale și durată. Cam cât ar costa un astfel de atelier? Păi, tot ce implică materiale. Dacă nu sunt foarte multe materiale, poate fi undeva la 15 lei de copil pe oră, dar sunt și care au 20 sau 30 de lei pe oră dacă costul materialelor este ridicat. Și da, poate să fie și 60 de lei, 2 ore, 3 ore. Deci depinde de materialul didactic. De materialul didactic din spate, da. Cazurile sociale din fiecare clasă n-au plătit și nu plătesc, am un principiu de care mă țin și nu vreau să nu aibă acces copiii ce nu își permit la aceste ateliere. Și nu doar că ai un principiu, ci ai și un proiect care ajută copiii din centre și, în general, copiii defavorizați să se bucure de o răsplată pentru excelență și pentru rezultatele lor bune. Povestește-mi puțin despre acest proiect al tău. Da, cursurile și atelierele ce le susțin în case de copii, centre de zi sau cu mici voluntari sunt gratuite. Tot ce susțin în zona asta nu am luat niciodată bani, materialele le achiziționez din fondurile asociației sau de la donator direct. Sunt donatori care îmi oferă hârtie, pliante și așa mai departe. Sunt diverse ateliere, la fel, am făcut ateliere de educație financiară în centre, orientare în carieră, am acum un program săptămânal la un centru de zi, vorbit în public, gestionare de conflicte, stres management, acum la clasa a 8-a, am avut câteva ateliere pentru copii. Copiii din centre au nevoie de ateliere de bullying, ei sunt ținta bullying-ului la școlile lor și mă duc destul de des cu acest subiect. Comunicare cu persoane dificile, empatie, în zona asta. Care este partea dificilă din munca ta? Păi ca în orice muncă, da, intervine oboseala, poate dezinteresul uneori al copiilor și a celor din centre, ei nu înțeleg neapărat cât de relevantă educația și nu văd sensul de a participa la încă un atelier în concurs, ei doresc să se joace afară și poate n-au chef nici de teme, nici de asta și a face ceva, a lucra pe un proiect. Și atunci cumva încercăm să îi motivăm, să tragem de ei, să participe și e mult consum, dar noi știm, avem gândul
cu ce valoros e și cât contează mai târziu pentru ei și asta ne mână, așa, încet, încet. Da, nu e ușor, trebuie cumva să fii de cursă lungă și cel puțin ăsta e principiul meu. Educația nu se face peste noapte, este cu pași mici, uneori peste mult timp vezi primele rezultate, uneori când nu te aștepți, alteori nu reușești, n-ajungi la toți copiii, pe unii, nu știu, poate îi pierzi pe parcurs, dar pentru cei câțiva pentru care reușești să schimbi ceva în viața lor, este absolut impresionant, merită tot efortul și tot dragul să mergi mai departe. Cumva mă gândesc că asta este și bucuria ta, acei copii care reușesc să se lase captivați și instruiți și atrași de ceea ce vreți voi să învățați, mai ales acolo unde vedeți potențial. Da. Asta încercăm, să vedem fiecare la ce e bun, să încurajăm în zona respectivă, să găsesc colaboratori care să-i sprijine fix pe nișa de care au nevoie să crească, construind pe abilitățile lor, îndrumându-i, consiliindu-i, stând de povești, încurajându-i, că da, e multă încurajare acolo. Și important să mergem mai departe, să nu renunțăm și... Da, și până la urmă să construiești relație cu un copil care nu are o familie, este poate o realizare mult mai mare pe termen lung și când va fi pregătit, pentru că uneori vin prematur anumite oportunități în viața lor și poate nu sunt pregătiți să le înțeleagă și să le accepte. Dar faptul că îi se întinde o mână și construiește o relație cu cineva este deja un început care poate să ducă multă deschidere mai târziu. Noi suntem norocoși, ne-am născut unde ne-am născut, în familii care ne-au trimis la școală și consider asta o binecuvântare, dar nu toată lumea a fost așa norocoasă. Și atunci cumva acest merit care, sau acest dar ce eu l-am primit și copiii mei sau soțul meu sau prietenii mei, nu îl are toată lumea și cumva asta încercăm să facem acest decalaj un pic mai mic, să întindem o mână acolo unde este nevoie sau acolo unde vedem că se poate, că își dorește și copilul sau familia respectivă, că în unele cazuri da, nu poți numai tu să tragi, sau oricum noi poți ajuta pe toți, poți ajuta pe toată lumea. Categoric. Însă este la îndemâna noastră, dacă fiecare facem puțin și uite tu care ai renunțat la cariera ta și ai ales să faci mai mult, să ne unim toți și să într-adevăr să reducem aceste neegalități între copii, în special. Simona, ai spus că ai susținut un curs de manageriele a emoțiilor înainte de examen. Chiar tu ai un băiat care acum are capacitate. Unde vrea să dea fiul tău? Își dorește la Grigore Moisi, la matematică informatică. Are o înclinație spre partea de matematică. Vedem. Acum vedem ce o să fie. Da. Succes! Mulțumesc! Ne dai și nouă câteva recomandări pentru părinți și pentru copiii care urmează să susțină acest examen? Când va fi? Peste o lună? Da, o să fie la final de iunie. Cred că cel mai important este să fim alături de ei, să le subliniem și să le zicem, nu știu, zilnic, așa, că indiferent de rezultatul obținut, ești copilul meu și te iubesc, aceste note nu vor însemna că ție îți crește sau îți cade valoarea, ești un copil absolut minunat și eu sunt lângă tine, drumul este al tău unic în viață și vei găsi tu calea ta și dacă intri la un liceu sau la altul, cumva se vor aranja lucrurile, deci să fim lângă ei și să-i susținem, iar pentru copii, cum îi zic băiatului meu, în ziua respectivă să faci tu ce poți tu mai bine. Așa să fie, de fapt, pentru momentul acesta s-au pregătit. Simona, unde să te găsească oamenii care au copii și care sunt interesați, poate să contracteze o activitate sau un program de vacanță, de tabără, de școală? Am o pagină de Facebook, se numește Părinte Implicat, este o pagină publică. Am și site www.părinteimplicat.ro, dar n-am apucat să-l actualizez, dar sper că în vara asta îmi voi găsi timp să pun acolo mai multe informații și proiecte.
Sunt cumva cu un pas, aleg să fac și apoi să scriu și să fac și partea asta de marketing, promovare. Am un grup închis de copii voluntari, de părinți ai copiilor care fac voluntariat și acolo pun acțiunile și evenimentele. Cine dorește, mă poate contacta pe pagină, am și numărul de telefon acolo și putem discuta, ne întâlnim cu copilul, vedem la primele acțiuni spre ce direcție este pregătit și își dorește și apoi decidem. Ceva special pentru vara aceasta? Spuneai de niște ateliere de 1 iunie, unde vor fi? Vor fi la Muzeul Apei și voi merge cu aproximativ 40 de voluntari, copii. Abia aștept, vor fi ateliere pentru copii mici, mijlocii și mari, vom avea și jocuri de logică, jocurile mici, vom avea ateliere de copii mici, facem baghete magice, facem hărți ale comorilor, jucăm șah, sudoku, cub rubic, spânzurătoare, țoma pan, desenăm cu cretă colorată, sărim coarda, elastic și așa mai departe. Avem pentru mai multe vârste și diverse ateliere. E o mobilizare mare acum. Deci la Uzina de Apă o să fie toată această copilărie fericită manifestată prin tot ce ai descris tu. Este un festival mai mare, noi suntem parteneri acolo, am fost invitați și da, vor fi și alte ateliere de la alți colaboratori, foarte fain, intrarea este gratuită, vă așteptăm cu mic, cu mare. Simona, îți mulțumesc foarte mult că ai venit în emisiune, cu adevărat ai reușit să combați nepăsarea prin implicarea ta și uite ce poate să facă o organizație mică cu o inimă mare. Mulțumim că ați fost alături de noi. Până data viitoare, fiți implicați! Dragostea care schimbă lumea. Emisiune despre oameni și organizații implicate în folosul comunității.